Salut și bine v-am găsit la un nou episod pe da. Astăzi jucăm Minecraft Survival Games pe mg.minecraft.romania.ro, ca de obicei. Așa, să vedem ceva bun. Da, nimic. Așa. Aici un chest. Nu cred. Nu prea știu mapa asta. N-am jucat-o. Care o să avem unde? N-am jucat-o niciodată. Bun, sami. Mică. Așa, să văd mai sus. Nu e chiar așa rău. Mă să nu vină cineva pe mine că e praf. Nu știu de ce nu mi-arată skin-ul. Nu cred. Nu cred. Nu. Nu. Fuck. Da. Au. Hai de pe lângă. Win! Win! Oh, tare. Credeam că pierde acolo. Am avut noroc cu TNT-urile. Filmează OBS-ul. Da, filmează. Deci am avut noroc cu TNT-urile. Dacă nu aveam TNT-uri, eram mort. Așa. Și tot nu știu unde să merg pe mapa asta. Nu. De ce? De ce mă furați, mă? Simțiților. Fură ei pe mine. Sper să nu vină nimeni. Cam un flint and steel. Vă ard, băi. Tare. Deci uitați ce am. Chest, una chest. Ceva mai bun. Deci dacă îmi pică o sabie de diamond. Nu cred! Uai. Sper să nu pierd meciul ăsta. Că ar fi prea de tot. Ce ar fi prea de tot. Și nu știu cum să ajung pe acolo. Așa. Chest. Bine că nu-i luat.
Vreo mâncare și nu prea am. Și undiță. Ender chest. Ce? Se poate un meci mai bun de atât? What the fuck? Merge. Ăsta cred că e cel mai bun meci. Și sabie de diamond. Da. Numai că îmi trebuie buți și cască. Și nu știu de unde să fac rost de buți și cască. Bine, buți pot să-mi fac. Dar de unde cască? Și mâncare. Chest. Băți. Nu trebuie buți și mâncare. Nu chest, play-doh și pantaloni. Că numai asta am. Mâncare. Hai, pe bune. Eu cred că glumești, jocule. Înțeleg că mi-ai dat chestii bune, dar trebuie mâncare. Să mori tu. Să mori tu. Hai, mai un pic și reușesc. Ai, asta-i. Asta înseamnă să știi să joci. Zi, dacă nu aveam unghița, rămâneam acolo. Bă, dar mâncare pe undeva pe aici. Uite, am cască. Da, mâncare. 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 Unde ești tu, mâncare? Nu cred. Nu cred. Ce-a fost cineva aici? Bun. Pe bun. Asta-i. Numai că mâncare. Care cineva de mâncare. Încă un ender chest. Pe bun. Deci, nu. Vreau să ratez asta. Ce era să ratez asta? Am ceva mâncare. Cinci ender pearl-uri. Să-mi ziceți în comentarii dacă asta nu a fost un meci norocos. Și am găsit și mâncare. Cască. Sabie de diamond. Carte cu putere. Fire! Sabie. Cine ar lăsa așa ceva în chest? Nu știu. Carte cu power. Da.
Acesta e cel mai tare meci. Cel mai. Da. Nu știu cum mi-a picat asta. Lucky chest plate. Uite pe cineva acolo. Salut! Tu acolo? Da, cred că mor. Da, wow! Deci, a fost cel mai norocos match și când credeam că e mai frumos, a murit. Deci toți au avut sabie de diamond. Da, și sper că v-a plăcut acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați de butonul de like, subscribe și noi ne vedem data viitoare. Pa!